Uniunea Europeană a exportat mai multe doze de vaccin decât a folosit chiar ea însă și iar la anul exporturile vor crește și mai mult. Acesta a fost anunțul președintelui Comisiei Europene, Ursula von der Leyen. Precizările oficialului european vin într-un context în care statele occidentale au fost acuzate de OMS și de mai multe state non-comunitare că nu fac suficient pentru a contribui la campania globală de vaccinare. De altfel, acesta va fi și unul dintre principalele subiecte de discuție la summitul G20. We have so far in the last 11 months exported over 1.2 billion doses of vaccines to 150 countries, and we have delivered close to 880 million doses to the European people. We have looked into the next year, and we expect more than 3.5 billion doses of vaccines to be produced in the European Union, and of course a majority of those will be shipped abroad. The G20 will commit to the goal that we want to have 70% of the global population fully vaccinated by mid next year.